Ziua, prieteni. Prieteni, m-a sunat Leuțu să-l ia de la poartă. Intră că-i deschis, hai că nu iei câinele. Ai venit la nașa. M-a trimis mai până să-i aduc un batic. Da? Deci, prieteni, la noi de Crăciun se vine cu... Fiecare an. De fiecare an se vine cu o sticlă de ceva și un batic la nașă. Dacă era și nașul tu acasă, îi aduceai prosop. Și lui, prosop. Da. Dar mai că de ce n-a venit, băi? S-a dus cu o formă cheie. Mhm. Uite, mamă, ți-a venit finul. Deci că el s-a gândit la mare. Hai să vezi. Să fii sănătos, Leu. Te-ai făcut mare și tot mi-a adus. Păi da? Uite ce batic frumos mi-a adus de ultim. Vezi ce culoare. Prieteni la noi, e obiceiul ăsta de a nașterea să vine după Crăciun cu batic. Da. Și de Revelion se duce la moș. La moș, dar el, uite, n-a uitat, tot a venit. Stai ce așa, să dai ție bani, să mănânci. Așa trebuie să facă finii. Unde-i Bobiță? Bobiță e în casă. S-a dus peste alin, să-l trezească acum. I-au băsit că... A jucat toată noaptea la petar. Până la două. Ai văzut? Era în forță. Nu s-a mai oprat dansul, nebunie, ale alea de zlănțuii. Da. Hai să punem bătă. Era nebunie cu Bobiță. Și i-a dat bucătarul 50 de lei, că n-a primit niciun colindător. N-au venit colindătorii și i-a dat la bubițe. Că n-a venit niciun colindător. Ca să-l distreze, să facă capurile alea. Și l-a distrat bubița și i-a dat 50 de lei. I-a mai luat aici 20 de lei de la un băiat. Și i-a pierdut. Cum? Că le-a rembutiuță, nu mai e? Nu mai e. Auzi, s-a dus pe unde s-a dus cu Alin peste tu și au aruncat cu bani, auzi. Aruncat cu bani? Da. Aruncat cu ea 20 de lei peste tot. Buzunar când a venit la mine și când s-a dus cu Alin, le-a dat și a mers pe jos și cred că i-a aruncat pe stradă. Cum mai bine e pitul la meu? Da, dacă știam, îi luam. Mamă, stă foarte bine cu culoarea asta. Da? Stă bine, ce frumoasă culoare. Să-mi dă prietenii comentarii dacă îmi stă bine, numai cu albastru ăsta tot timpul. Albastru, roz bombon. Albastru. Hai să stai la masă, hai. Hai stai jos. Hai stai, stai. Hai, Leuțu, stai și tu jos la noi, cum? Sau ai fost ieri, ai fost? Am fost. Asta e vâs. Nu zăpăceală, că nu era liniștie, nu e vorba de invitat, dar era vorba de oboseala de noapte. S-a luat de pe fața de masă. Asta e curcan, e rusul și după aia s-a luat. Tăie din curcanul ăsta mai mic, că e mai prăjit. Ăsta e mare. Am pus fața de masă. De ce nu vine așa mai și pe Bobiță? Stai că merge să chem acum. Lasă să dai trezirea lui Alin. Da. Uite, nu m-am dus să-l trezesc pe Alin să doarmă și el... Lasă să merge, cum mergea patroana, au toate ușile, trezirea. Am să doarmă, dacă pleacă... Trebuie trezirea lui Alin dimineața. Aici asta acum, asta mai înainte, motorul. Și așa că a venit nimeni, la noi măcar a venit Leuțu. La naș. Uite, nu mai vine nimeni la noi. Nu, mai Maria, nu mai vine nimeni. Unde-i Maria? De ce nu i-am mai văzut culoarea? Cred că au dor picioarele, săraca. O Maria picioarele umflate. Mai cerem să mai vină ea, dar mai merg eu pe picioare. Da, ea. Uite, pâine de casă. N-a mai venit nici pe la noi, Maria. Da, vezi? Nu stai în purcel, Leuțu. Nu, am cazat acasă. Șoric? Nu, nu mulțumesc. Hmm? Bândărete, nu mănânci la noi. Da, parcă ele bătrâne în mine de aici. Nu-i cau ca ea, avea cart, cofie, altceva. Nu să mănânci el. Tot copil. Îl vezi așa mai mare? Păi ăsta e ca Leonardo, mănâncă. Nu e ca Alex, de are gura strânsă, porumbel. Ia, uite ureche. Ureche de la Bobiță. Bobiță-i fratele meu, el vine mereu la mine. Bobiță. Dar e și la rând. Cum a făcut da seara, dansat, a făcut, după aia s-a dezbrăcat și dansa și... S-a dezlănțuit. El. Da. Aseară i-a zis lui Alin că e îndrăgostit. El, da. Dar știi de cine? De nora lui Dana. Ba. Mama lui Anca. Aia, Mari, cumnata lui oficială. Aia, bunețică.
Da, aia brunețică micuță. Știi de ce? Și le-a pus el ochii pe ea. Da. E frumosică. E frumoasă, frumoasă. Am văzut. Și ieri când a fost și ei acolo la bucătar. Cum a băgat el urechea? A fost la bucătar, dar el a văzut-o de mult, de când a fost ea odată la Maco. Și ieri stătea la masă, nici nu s-a gândit de acolo, stătea serios, așa, să vadă și arunca privirea spre ea. Noi toți ziceam, ce are Leonardo ăsta așa cu minte? Îi punea lipuri. Leonardo ăsta, Alin zicea, ia vezi lumină la ele, e rău de stăt cu Leonardo așa cu minte. Poate are temperatură, are ceva de stătea copilul așa cald. Era și nu zic. Vorbea și nimic, stătea, nici nu mai clipea. După aia, când a plecat aia, se uita după și zice, a plecat Mari. Dar noi nici nu știam cum o cheamă și el știa. Doamne, ferește. Și zicea că îi place de Mari. Îi zicea lui ursul, tatii meu, e pe aia de la Anasie, să o ia de nevastă. O ia el, că l-a bisamulitat aia. Da. O ia el. O ia el, să o ia ursului. Dar știi de ce i-a plăcut de ea? S-a îndrăgostit, că are gene false, auzi. Are gene false, doamne. A lăsat-o pe Mihail, acum o ia pe asta. Da. Soțoară singură, da. Da, e zicea lui Alin, că Alin, de mult... Alin, când am glumit cu baba Zena pe aceea să o măsurăm, cum o cheamă pe fată? Deniza? Deniza. A început să zic că n-are 11 ani. Care șase? Că e mai mică, nu? Mințea ca să nu-l usurăm. Lua să frică. Da. Zicea că n-are 10, are 8, are 7 ani. Hai că ți-a dus și tort. Nu i-a spus aia așa. Hai aleuțule. Nu, dar trebuia să fie și Bobiță aici. Ia pune pauză. Dați-l pe Bobiță. Bobi? I-am făcut o farsă înăuntru, a zis că a venit Mari să-l ia și nu mai ieșea de rușine. Uitați ce față a făcut când aude de Mari. Să roșieze obrajii aia, ciobanul. Auzi că nu mai vine Mari, că nu o lasă soțul ei. Nu o lasă! E gelos soțul ei. A zis că nu o lasă să vină pe aici, cu ei tu. Nu o iau, dar o ia leuțul. Aaa, o ia leuțul. Mă, dar îți place? Îți place de Mari? Am băgat totul. Băi, uite de aici, de ce ai emoții? În vitrine acolo și al vezi, ăsta era acoperit. Am luat un pic de milo de mâncare. Aveam un vis? Era un vis. Ce hai vis? Hai să tăie mama tort. Hai să tăie și de uțe. Tăie și de ăsta. Hai tăie tot pe ăsta. Dar unde e Alex? Alex, vine și îmbrăcat. Vine îmbrăcat. Tu tăi pe ăsta, eu pe ăla. Hai tăie tu. Hai ca să fac la mulți ani. Mi se pare că e sărbătoare, Sfântul Ștefan. Nu știu sigur. Hai, tai, Bobi! Hai, fii! Hai, uite-te! Bă, dă-și! Cum? Să facă el, dar el, hai! Ăsta le eu, dar eu nu pot să-l pun, e greu. Ce tai e puțin? Ăsta le ușor! Hai! Hai, ține-le un cu el! La mulți ani, Bobi! Sfântul Ștefan! La mulți ani! Hai, pe cine cheamă Ștefăruț? Nu, mai nici, Leonardo Ștefănuț. Hai. Leonardo Ștefănuț Bobiță. Hai. Hai și Bobiță la mulți ani. Bobiță Ștefan. Și Ștefan acum e, nu mai e Alin. Da. Hai Ștefănuț, hai. Leonardo Alin. Bine. Leonardo Alin, hai la mulți ani. La mulți ani. Gata, Bobi, gata. Hai să-i pune poțelă, poțelă. Gata, la mulți ani. Soțul ei de nevastă pe Mari. Hai. Hai, gata. Hai, pupă, mama. Hai. Hai, pupă. Hai. Lasă să o ia eu pe Mari. Pa, luat-o. Hai. Nu e soțul ei. Lasă hai. Să trăiască fericit cu nevastă. A, să trăiască fericit. Păi, asta nu cum ai zis că ești îndrăgostit. Nu, lasă la mine. Hai, gata, lasă să se vească bunica pe Leuțu. La mulți ani, copii. Aaa, chitara. Trebuie. Nu lasă la praf. Gata, Leonardo. Nu, lasă la bubița. Lasă la bubița. Trebuie să-l învățăm pe Leonardo. Unde-i paleta aia de tot? Stai, Leonardo, să-l tăie o țără. Unde-i paleta de tot? Ia-i și paleta, dar stai puțin, nu? Eu știu când fac tortul că face alergie la ei. Știai? E stricător de torturi. Păi nu fă-i așa să-ți mă ajung eu. A, tu ce lasi? Lasi-o ca lumină, tată. Lasi-o, mă. Stai un pic. Mă, Leonardo, să-l tăia. Că
YouTube-ul. Și cu YouTube-ul. Leonardo, da, le aveau de acolo. Și cum le iei? Nu așa, de jos, de jos, de jos. Stai, Leonardo. Las pe bunica, Leonardo. Cum să ia? Mă, nu să iei să bagi așa în el, lui. Mă vezi? Eu te-am luat. Ia, ia. Hai, gata. Ia, gata. Hai, gata, hai, gata. Hai. Gata, Bobi. Să ai poftă, Bobi. Îmi face tu, îmi face numai așa le face. Păi, eu știu. Eu știu cum să dai. Hai că după aia mergem cu Alin, mergem la Dana acolo, la Nasie. Nu, nu, hai. Hai să mergem acolo, Alin. Mamă, cu mine ăsta. Hai bine, nu mergem, nu. Ăsta e cu Alin. Lasă că ne avem cu mine acolo. Ce e, mamă? Nu, nu. Caramel, zici mie. Ăsta, da, e mai bună să alcă la negru. Dar de unde l-a luat, de la cofetărie? Da. N-am mai putut să mai fac dulciuri, dacă mai făceam și dulciuri, cred că... Facem de revelion. La mulți ani, Bobiță! Ce să faci? Să ia Ion al Nasie, să ia altă nevastă, să iei tu pe lui. Ca să iei tu pe aia. Nu, sau să fie fericit cu nevasta lui. Aha, și el vrea pe eu ia. Dar are o slăbiciune pentru femei cu gene. De Mihaela îi plăcea că are gene. Păi nu așa. Asta îi plăcea și de oficiala care are genii. Avea așa? Da. De ce s-au pus geniile și pe ele? Apoi mamă de Crăciun. De Crăciun? Și eu am dat-o un ghiletor de Crăciun jos. Tot n-am mai ținut nimic ca să fiu stiblă. E bunic. Ăsta e mai dulce, ăsta nu e dulce așa rău. Știi? Care? Ăsta nu e așa dulce. Ăla negru e dulce rău de tot. Da, ăsta nu e. Am mâncat eu atunci o filie când l-am tăiat și nu mai trebuia dulciuri. Are asta deasupra și ce bine asta de frumos. Dar ce, nu sunt frumoase? Ba da. Păi nu am frumoare. Am zis să iau mici la copii. Mici, unul negru, unul așa. Ca să zic că să iau mare, nu știu. Mici. Ba, că sunt... Micuții. Prima asta de stau frumos. Da. Bobi, mergi și la mine. Nu sunt așa scumpe. Cât era unul? Păi eu ajunge să am un... Diamante. 1.200.000. Nu. Nu am dus, păi vine și 60 de lei. Da, cam atât. E scump. Uite, mănâncă din ăla lui, ce uiți? Ăla negru mănâncă, ăla îi place lui. Vezi? Și ăla e așa foarte dulce, așa. Leuțu, mănânci. Cum ai mâncat? Uite, ce mâncare, uite, pe loc. De ce poți să te iei? Îți pun un pahar de suc. Ăla. Ăla să-i fac cu cafelul, Alin. Îmi place. Ce nu vine baricatul lui, de fapt? Nu vine body warm. Ce are? Un film bolnav. Dar cum, Manuel? Nu prea am vrut. Un american, dar da și un american. Nu-s ăla care mi-a dat mașina, care rămâne ușa la mașină, viața deschisă. Da, el are boală cu mașina. Ce zice? Aseară ne-a adus acasă de la bucătar. Băi, dialogam. N-auzi? Aseară când am venit de la bucătar, ce crezi? Nici la aia lui, la Logan, nu merg ușile din spate ca la ta. Are problemă cu ușile la toate mașinile. Le lovește. Și mașina mea înainte a făcut-o, dar n-a făcut-o cum trebuie, era lovită și n-am știut. Păi și Logan nu înseamnă la fel. Era lovită. De serios, nu se deschide. Ca lumea, acolo în oraș, în București. Nu știu ce a făcut cu ele, dar toate au problemă cu ușile. Deci când urci, dacă urci, nu mai cobori înapoi. Dar de ce? Acum am urcat la urmă. Și mașina mea de la fel. Îmi dădea și mie, am zis să-mi dea și mie un Logan. Când am văzut că are probleme cu ușile, am zis nu mai vreau. Da, galben. Da. Și ce dacă? Să mă fac taxi, nici am strihaia. Mamă, ce mănâncă pe ăsta, uite ce mănâncă bobița. Uite bobița ăsta, uite-o, dar vine să-l bagi. Bobi, vrei să mergem cu Colina și ia zi, frate, cum ai făcut aseară tu? Cum te-ai dat aseară în spectacole? Uite ce ai făcut, uite. A, ai distrus geaca. Da, la Marinu. Hai cu bine.
gata, le unam doar jumătate. Să trăiască bobiță. Ia când o melodie la chitară, Bobi. Ia dă-i și lui chitară să cânte. Să-l duc să la colindatul cu chitară. Da, cu chitară, să improvizeze, să cânte el. Ia. Și să cânti. Haide. Păi și chitară, nu cânti? Margaritana. Atâta, Margaritana. Bravo, Bobi, bravo. Domn, Margaritana. Bravo, Bobi, hai să te ocup acum. Bă, mai jos să cântă, nu acolo. Hai gata, când le urc să nu ia acasă. Și au dus pe geacă de frișcă și tot. Da, uite ce ai făcut pe tine. Nu ia acasă, domnul. Ia le urcule și tu, să fii sănătos, să mai vii la mine. Hai, să fii sănătos. Uite, dă și eu un kiwi. Ia și tu, domnul. Așa e bine, nu i-am dat acum mult, cât să-i dau. I-am dat așa, că n-am. Că mi-a dus baticul. Da. Ce bași kiwi cu așa e tradiția. Bă, ce când bași? Când o fi nasul tu acasă, îți dă mai așa mult. Așa e tradiția, mă, îmi bag un kiwi în buzunar. Ia. Așa e tradiția, hai. Să-i bagi un kiwi în buzunar. Da. Bă, ia supăra! Nu mă supăra! Hai, ia, o mă, mă supăra! Nu refuza, mă! Nu te refuz, Bobi. Uite că am și eu unul aici. Da, i-a rămas și lui unul. O vrei să mănânci? Da. Să fiu curăț. Îmi place kiwi. Îți dau și eu unul, că așa e tradiția, un kiwi. Hai. Nu mă sunt refuzat, da? Așa e frumos. Al meu e aici, e aici. Azi, l-am băgat în buzunare. Dă să-l fac pe o bucățare. Fructul sănătos. Vrei să ți-l fac? Nu e Leonardo. Ia, nu. Hai bine. Eu l-am băgat. Vrei să ți-l fac aici, hai da. Uite, uite, faceți echipă bună voi amândoi, hai! No. Hai! Am și Alex la, la, la zi, la orgă? Da, e... unde-i pianul ăla? Stai să nu duci acolo. Lasă, nu mai lua, e la Alex. Nu ești, e la burcă. Hai! Dom, dom, să mergem, am plecat la colinda, dom, dom, să mergem, că lumina nu e acasă, dom, dom, să mergem, să mergem, să mergem, să mergem, să n-auzi, el a plecat la colindat că nu e lumina acasă. Da, și el fură. Și pălinca dansează pe masă. Și pălinca dansează pe masă. Și lumina că nu e acasă a făcut pisicile praf pe masă, da. Da. A făcut pisicile praf pe masă, mișcare toată. Numai că să-mi scurca, nu? Ia, uite, Bobi. E greu, Bobi, bravo. Ia bobiță! Ia bobiță! Și iată ea, iată ea porcul fără mine, dom-dom! Faci un echipă bună! E bun? E bun? Sănătos, nu mai e răceala! Ia un pic de gustos! Deci trebuie să facem o trupă. Deci tu... Eu sunt la chitară. Tu... Leonardo cântă așa cu vocea și Alex la pian. Aia zi la pian, la orgă, ce e? Și eu cu microfonul. La orgă și trupa, știi cum se cheamă? Știi cum? Cum? Doi grași și jumate. Aia și jumătatea. Alo.
aici în deal, nu vin acum. Și bubice nu e acasă, domnule. Băi! Ia, da, sunt... Da, hai cum mă duc acum. Da, hai. Cine e? Auzi lumină, tehnul a sunat, maică mea, auzi. Dacă ai să îi dai și niște avocalmine ceva pentru durere de măsea. Avocalmine nu am. Medicamente. Stai să caut un om. Hai să facem încheierea. Prieteni, vă mulțumim și vă dorim în continuare Crăciun fericit. Crăciun fericit și sărbători fericite, prieteni. La mulți ani tuturor care poartă numele de Ștefan, Ștefania, Ștefănuț. Păi eu sunt Ștefan, da. Ștefănuț. Și prieteni, o să revenim cu trupa 2 grași și jumătate. La revedere! La revedere!